Încă un pic șofer. Atât. Încep să cobor cu pasagerul. Încet, te rog, încet. Acum un pic pasager. Un pic pasager. Hai, drept, drept cum ești, drept. Și pasager, mai mult pasager, mai mult pasager. Dă înapoi un pic, dă înapoi un pic. Blochează fața, atât. Blochează fața și du-te mai mult pasager acum. Atât, atât, atât. Și începe să urce. Hai, ușor. Nu, ai mișcat volanul. Ai plecat din pasager. Lasă să urce, te rog. Așa. În timp ce urci, dai șofer. În timp ce urci, dai șofer. Dai șofer. Dai șofer în timp ce urci. Nu, șofer. Șofer. Mai mult șofer. Mai mult șofer. Maxim șofer. Mai mult șofer și vii drept spre mine acum cum ești. Stai un pic așa. Poze.